La cât a zis suntem, Sebi? A treia. E a patra. Ok. Ok. Hai. Ești frumos. Ești frumos. Ești frumos. Ești cel mai frumos. Ești frumos. Zici tu, Ștef. Ești urât. Ești urât. Ești urât. Ești cel mai urât. Ești cel mai urât. Și pe ăsta îl ignorăm. Bine, tati. La revedere! Pa! Uite. Și urât? Da. Ia, care e urât? Ăla urât. Ăla e urât. Să dăm bani. Ăla nu-l băgăm în seamă. Nu. Și ăla, primul? Ia, acum în zi. Acălgea. Ștefi, acum în zi. Ești frumos. Ești frumos. Ești urât. Ești urât. Și pe celălalt îl ignorăm. Da, îl ignorăm. Bravo! Pa! Pa!